Nu mai știu la ce să mă uit pe Netflix. Imaginați-vă asta. E joi seara și parcă ar merge un film. Temele au fost făcute, mâncarea gătită, vasele spălate, telefoanele date, rufele strânse, pisicile hrănite și rudele ignorate cu succes. Și tot ce mai ai chef după o zi lungă e o baie și Netflix and chill, nu? Perfect. Pare un plan bun. Asta e seara ta. Tonight's the night. Parcă deja simți entuziasmul cum crește în tine. O să fie o seară fun. Deschizi Netflix cu bolul de popcorn lângă tine și aici începe aventura. You just crossed over into the Twilight Zone. La ce să mă uit? Ceva ce e în trending? Ceva nou și popular? Ia să văd ce e în top luna asta. Ăsta e momentul când începi să dai scroll. Și dai scroll. Și dai scroll. Anumite studii spun că ne petrecem în jur de 20 de minute căutând un film pe platformele de streaming. Nu mai minciuni. Am stat și câte o oră dând scroll prin jungla de filme și seriale. Câteodată mă simt ca la supermarket. Știți momentul ăla când vă aflați în fața raftului cu lactate și studiați pe rând fiecare borcan de iaurt, de la stânga la dreapta, și apoi pe cele de pe raftul de mai jos, de la stânga la dreapta? De care să iau? Iaurt natural? Cu cireșe? Grecesc? Bio? De băut? Din ăsta cu mai puțină grăsime? Cu cereale? Când au mai scos și iaurt cu mango și bifidus? Ce e la bifidus? Bine ai venit la supermarketul Netflix. Ai în fața ta zeci de rafturi cu filme din care poți alege. Rafturi de comedii, seriale SF, producții scandinave, documentare, thrillere, filme romantice, anime, chiar și raftul geeky. Toate astea și multe altele doar pentru tine. Dar pe care îl vei alege? Simți cum crește presiunea? Simți cum vin peste tine zeci și zeci de opțiuni și decizii pe care trebuie să le iei? Așa începe nebunia. Toate au un ambalaj frumos, dar care e filmul sau serialul care îți va face seara mai faină? What's on the menu this evening, sir? Selectezi unul dintre ele și te uiți la o secvență de 5-10 secunde. Parcă nu merge ăsta în seara asta, dar nu e de neglijat. O să te uiți în altă zi la el. Îl adaugi pe lista ta și o să uiți de el. Selectezi un serial și vezi un actor cunoscut. De unde îl știu pe actorul ăsta? Nu, că nu pot să trec mai departe până nu știu cine e. Deschizi IMDb și cauți serialul. Te uiți la cast. A, da, el era. Înapoi la raft. Nu te interesa oricum serialul. Scroll în dreapta. Scroll în sus. Scroll în jos. Ce e cu toate filmele și serialele astea? Trebuie să mă uit la ele? O să mă întrebe cineva despre ele și trebuie să știu despre ce sunt? Acest sentiment ciudat de presiune, confuzie și claustrofobie pe care îl simți între rafturile Netflix e cauzat de scrollul infinit care te aruncă într-un fel de rabbit hole atemporal. Scrollingul relaxat devine rapid un doom scrolling. O căutare nebunească a acelui film sau serial care trebuie să fie the one. Ăla bun. Ăla cel mai bun. Dar care să fie? Sunt atât de multe. Aș putea oricând să închid Netflix-ul și să ascult niște muzică. Dar nu, o să dau scroll până la sfârșitul pământului. Scroll și dreapta pe săgeată la raftul ăsta. Mai jos. Selectez un film. Nu-mi place. Scroll. A apărut oare filmul ăla? Cum îi spunea? O fi pe Netflix? Unde pe Netflix? Nu mă înțelegeți greșit. E și un lucru bun că avem opțiuni din care putem alege. Pentru că suntem cu toții diferiți. Oricine intră pe platformă va găsi probabil ceva ce îi place. Fie că e vorba de ceva comercial sau ceva mai obscur. Există niște comori ascunse dacă scotocești bine printre rafturi. Problema e însă timpul pe care ajungi să-l sacrifici pentru a le găsi.
La fel ca ofertele personalizate de la supermarket care îți fac câteodată viața mai ușoară, și Netflix îți personalizează experiența pe care o ai de fiecare dată când îi faci o vizită. Ceea ce vezi tu pe prima pagină a platformei e total diferit față de ce văd restul oamenilor care folosesc Netflix. Selecția de seriale și filme e personalizată pentru tine în funcție de ce urmărești și pe ce dai click. Vă sună cunoscut asta? Ai cumpărat detergent cu aromă de măr? Uite aici o ofertă la același detergent cu aromă de cocos. Te-ai uitat la un film fantasy? Uite aici o listă de filme similare pe care poate vrei să le consumi. Știu ei ce fac. La sfârșitul zilei, un client fericit revine și a doua oară. Și desigur, orice produs are un succes mai mare atunci când e scos pe piață sub forma unei colecții întregi. Faptul că primim toate episoadele odată dintr-un serial e un aspect interesant care poziționează Netflix într-o zonă aparte în tot clubul ăsta de servicii de streaming. Doar ne amuză pe toți când binge-uim un serial nou și primim mesajul ăla. Are you still watching? Totuși, pentru că mulți erau pierduți printre rafturile și ofertele Netflix, s-a simțit nevoia de o filtrare și mai clară a conținutului. Așa a apărut Netflix Codes, un site care așează în categorii bine definite filmele și serialele de pe platformă sub forma unor coduri. Un fel de cuprins detaliat al Netflix-ului. Dai click pe un cod care te interesează și ți se deschide pagina de Netflix cu filmele din categoria respectivă. Vrei filme cu zombie? Click pe cod și primești o listă exactă. Filme despre box? Click pe cod și ajungi în ring. Sau poate vrei filme africane. Există un cod și pentru asta. Și tot așa. Poate vă ajută și pe voi să vă mai opriți din scrollingul infinit. Dar sunt toate astea suficiente? Acum că alte platforme de streaming își găsesc locul în ofertele noastre, mai este Netflix un supermarket pe care să-l vizitez des? Aparent, mulți clienți au abandonat rafturile Netflix în ultimul an și se orientează în alte direcții. Avem și mai multe opțiuni, și mai multe supermarketuri, și mai multe rafturi. Dar când mult, devine prea mult. E o chestie ciudată cu timpul liber. Cu cât avem mai puțin, cu atât ne stresăm să-l facem mai special. Dar în final, ajungem să-l irosim cu succes într-o manieră incredibil de eficientă. O fi vorba despre volumul mare de conținut, despre presiunea socială, despre faptul că unele servicii de streaming care erau odată pline de filme și seriale de calitate se transformă acum într-un coș cu DVD-uri la ofertă, despre cum rețelele sociale ne fac să avem o atenție din ce în ce mai scăzută. Toate astea la un loc? E târziu. Nici nu mai știu cât timp a trecut de când mă aflu în supermarketul Netflix. Cu siguranță mult mai mult de 20 de minute. Am cam obosit. Cred că și tu. Închid Netflix și mă pun să dorm. Mâine seară sigur găsesc filmul ăla bun. Tu l-ai găsit? Voi cât timp ați pierdut căutând un film bun? Minute? Ore? Zile? Sau ați fost printre norocoșii aia care găsesc imediat o comoară? Spuneți-mi în comentarii ce record de timp ați atins căutând un film pe Netflix sau ce altă platformă de streaming folosiți. Până data viitoare, eu sunt Aura. Mulțumesc pentru vizionare!